ridichea uriașă. Bunicul a pus în grădiniță straturi cu legume, dar în stratul cu ridichi una creștea neîncetat și a crescut ridichea cea mare, mare cât capul omului și mai mare. Într-o zi, bunicul a încercat să smulgă ridichea din pământ și apucând-o de frunze, trage și trage, dar ridichea nu s-a lăsat deloc. Moșul a chemat-o și pe babă. Baba s-a prins de mijlocul moșneagului, moșneagul de frunzele ridichii și trag, trag, dar ridichea nu s-a smuls. A chemat baba și pe nepoată. Nepoțica s-a prins cu amândouă mâinile de mijlocul babei, baba de moș și moșul de ridiche. Trag, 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 dar ridichea nu s-a smuls. Nepoțica a chemat cățelușul. Cățelușul s-a agățat de poala nepoțicăi, nepoțica de mijlocul babei, baba de moșneag, moșneagul de ridiche și trag, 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 dar ridichea nu s-a smuls. Iată și pisica să ajute și ea l-a scos ridichea. Pisica s-a agățat de coada cățelului, cățelul de poala nepoțicăi, nepoțica de mijlocul babei, baba de moșneag și trag, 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 dar ridichea tot nu s-a smuls. Stați că mai aduc eu un tovarăș în ajutor, zise pisica și l-a chemat pe șoarece. Se prinde șoarecele de coada pisicii, pisica de cățeluș, cățelușul de nepoțică, nepoțica de babă, baba de moș, moșul de ridiche și trag, trag, ridichea s-a smuls. De aceea se spune, unde smulți, puterea crește.